Ici, ici, gucci, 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 putu puci, putu puci, putu puci, putu puci. Tu ești online? Ce? Tu ești online pe... Da, fac chiar video. Serios? Da, Unde? peste tot. Mă, nu te aud. Peste tot. Adică, serios. Intră, Îs pe Vii? AKW. arată că nu ești online. Îs pe Artix. Ai? Și fac video. Ce? Și fac video. Așteaptă-mi și pe mine. Mă aștepți? I'm so cool. Mă aștepți? Vreau și Da. eu să particip la video. Invită-mă și... Unde ești tu? Nu pot că e full. Dar stai că fac un video scurt. Pirar. Ce tot stingi cu ce sparg?